Știai că unii papi au fost mai degrabă criminali decât oameni sfințiți? Rămâi să afli despre cei mai controversați 8 papi din istorie. Începem cu Papa Formosus, al cărui cadavru a fost dezgropat, judecat și condamnat de succesorul său în 897. Comentează cu zâmbetul îngerului sau zâmbetul diavolului pe care crezi că îl merită. Papa Ioan, al XII-lea, a transformat Vaticanul într-un bordel și a murit în 964, în timpul unei aventuri extraconjugale. Papa Benedict al IX-lea a vândut papalitatea pentru bani și a fost papă de 3 ori. A fost descris ca un demon din iad. Ghici care a fost cel mai rău dintre toți? Comentează. Papa Urban al VI-lea a torturat și ucis cardinali care îi se opuneau și a înnebunit de putere. Papa Alexandru al VI-lea din familia Borgia, incest, orgii și asasinate politice. Întreaga Romă se temea de el. Papa Bonifaciu al VIII-lea, care a declarat „Eu sunt Cezar, eu sunt împăratul” și a ajuns să fie bătut și umilit. Papa Ștefan al VI-lea, obsedat de răzbunare, a judecat un cadavru. Da, ai auzit bine. Și Papa Leo al X-lea, care a spus: „Doamne, cât de profitabil a fost pentru noi această poveste despre Hristos.” Dacă vrei să descoperi și mai multe povești șocante din istorie care nu se predau la școală, dăm follow acum. Partea 2 vine doar dacă ajungem la 1000 de comentarii.